Frumoasă-i viața la București. Într-o zi friguroasă de octombrie, ne-am trezit cu un plan îndrăzneț în minte. Să facem o plimbare cu Andreea Antonescu prin București și să vedem ce impresie îi fac câteva dintre monumentele cu care capitala se mândrește. Vorbim despre creații ale tumultoșilor ani de tranziție. Ne-am întâlnit în Parcul Herăstrău și ne-a luat cu fiori când am văzut că Andreea venise la filmare fără ciorapi când afară erau vreo 10 grade. Acesta a fost sfatul stilistei. Frigul nu i-a tulburat deloc setea de artă, așa că am pornit-o încetișor prin parc. Mergi prin oraș, observi statuile, de exemplu, dacă eu te întreb acum dacă știi vreo statuie din București, care ți-mi vine? Dacă le observ, cred că observ mai degrabă traficul. Știi, cred că atâta timp cât nu mă deranjează sau nu mi-au făcut niciun rău statuile astea, cred că mi-e greu mie, dar atât mie cât și celorlalți să le remarcăm. Cred că suntem atât de băgați în viața cotidiană și în problemele astea care practic sunt fleacuri, nu ne afectează, încât nu mai ajungem să mai conștientizăm că răsare soarele în fiecare zi, că e un nou început în fiecare zi. Frumoase cuvinte. Se pare că toamna inspiră gânduri romantice. Prima oară am văzut răsăritul, acum vreo 5-6 ani la mare, pe plajă stăteam și am rămas fără cuvinte. Să ne întoarcem totuși la statui. Care sunt cele pe care Andreea le-a remarcat? Statuia aviatorilor? Parcă și la universitate sunt niște statui. Din fața universității, de la un... Ai, nu știu, ajută-mă. Mihai Viteazul, Spiru Haret. Da. Ți-am zis, nu, n-am dat atenție. Hai că e urât să zic că n-am dat atenție și nu e frumos și nu dă bine la imagine. Ce ți-e și cu imaginea asta? Cum nu te lasă ea să fii spontan? Revenind la statui, începem cu busturile amplasate pe Alea Trandafirilor, cu ocazia intrării României în Uniunea Europeană. Știi cine sunt? Te-ai uitat pe net și știi cine sunt? Da, m-am uitat pe net și știu cine sunt. Sunt cei care au înființat Uniunea Europeană, nu? Da. Și eu m-am uitat pe net. Ok. Vreunul dintre ei îți este cunoscut? Nu. Mi se par, dar destul de triști. Bănuiesc că ar trebui să știm, nu? Când afară e frig și parcul e pustiu, capetele retezate ale părinților UE te neliniștesc puțin. Dar poate cei care trec se uită cu atenție și pleacă cu un nume și o figură în minte. Nu. Sau probabil n-ai de unde să știi. Probabil sunt oameni care sunt interesați de lucrul ăsta și chiar vor să știe sau până să vină aici și să vadă aceste capete, deja știau numele persoanelor. Dar mă gândesc, sunt oameni care cunosc foarte multe lucruri, dar nu e și cazul meu. Dacă stai și te uiți mult la părinții UE, dintr-o dată ți se năzare că seamănă între ei. Vreau să-mi spui dacă tu vezi o diferență semnificativă între acest domn și acesta. Acei doi? Canapor? Mie mi se pare că sunt frați. Acești doi fondatori ai Uniunii Europene sunt frați. Ce ți-ai zis și ai tras mai devreme cu ochii sau cum? De unde știi? Au același urechea, se oferă, urechea. Da. Da. Căpățâna seamănă. Nasul. Da, buzele subțiri. Buzele subțiri. Acum știi cum e, după ce îți petreci mai mult timp cu o persoană, ajungi să semeni cu persoana respectivă. Poate și ei au stat ceva timp împreună înainte de a înființa. Să vedem cine sunt ei. Dar au stat mult timp împreună. Dacă sunt frați, înseamnă că ai tras cu ochii. Ai venit aici. Să nu mai lungim. O impresie finală? Eu aș fi vrut mult mai mult să fie aici, nu știu, alte chestii puțin mai drăguțe. Mai multă iarbă, o fântână arteziană, câteva băncuțe, un spațiu, 2 spații pentru copii. Dacă ar fi să dăm și o notă ansamblului, care ar fi? Nu știu, hai să le dăm un 8, hai să nu fim răi. Andreea nu ar fi fost o profesoară severă. Plecăm din parc și ne ducem iar la intrare, unde, cu ocazia someului francofoniei, a fost inaugurată cu mare pompă statuia lui Charles de Gaulle. În spatele ei, la vreo 50 de metri, se află o fântână numită, în mod misterios, Modura, străjuită de o țărancă neaușă cu un ulcior pe umăr.
Să fie vreo legătură între așezarea pe aceeași axă a româncei harnice cu marele om de stat? Cred că e o legătură foarte strânsă și evidentă, cum că noi românii, ca să nu zic româncele, mergem așa spre Franța. Hai că parcă are puțină logică, așa că... Nu înțeleg foarte bine ce deține marele domn Charles de Gaulle pe brațul drept. Sincer să fim, nici noi nu știm. Să fie un șervet? Să fie un pardesiu? Dar oricum, important e că pășește de undeva de sus, da? Și vrea să iasă în București. Asta probabil pentru a ne arăta și nouă drumul cel bun, pentru a urma pașii, pentru a... Dar ție îți place statuia asta? Pur și simplu. Îți place sau nu-ți place? Ai răspuns deja, știu. Da. Plecăm de lângă De Gaulle, amintindu-ne o replică a sa usturătoare. La un meeting la care un francez entuziast i-a strigat "Moarte proștilor", generalul a ripostat: "Vast program". Am ajuns în Piața Palatului, lângă unul dintre cele mai controversate monumente bucureștene, intitulat pompos Memorialul Renașterii, glorie eternă eroilor și Revoluției Române din decembrie 1989. Ei? Acest monument este un monument dedicat Revoluției de la 1989. Ți se pare? Nu prea înțeleg despre ce este vorba. Toți bucureștenii îl cunosc sub numele cartoful tras în țeapă. Sau, pentru cei mai informați, țeapa lui Ghilduș. Da, asta aș înțelege. Adică înțeleg mai bine sensul. Memorialul este compus din Piața Reculegerii, Zidul Amintirii, Calea Biruinței și Piramida Izbânzii. Coloana, da, simbolizează dorința de libertate, Da. Iar gogoloiul reprezintă jertfa eroilor. Ție îți spune ceva de genul ăsta? Îți inspiră cât de cât? Nu, clar nu. Monumentul în sine nu mi inspiră așa ceva. Acum, auzindu-te pe tine, mi se pare ceva foarte frumos, sună chiar foarte frumos, dar sunt convinsă că s-ar fi găsit probabil alte variante, exact cum spui tu, cartoful tras în țeapă. E foarte reprezentativ, știi? Pe când dorința noastră de libertate și jertfa sau oamenii, bănuiesc că acel cartof, oamenii, așa îi spus, reprezintă oamenii care s-au jertfit. Nu mi se pare foarte reprezentativ. Scandalul din jurul acestui ansamblu a fost, bineînțeles, legat și de costurile impresionante pe care le-a necesitat. Cât crezi că a costat? La noi în țară Zi o totul sumă costă mare. foarte mult. O sumă mare. Cam cu câte zerouri, așa. Un lei. Zi o sumă mare în lei. Cât crezi? O sumă mare, nu? Foarte mare? Un miliard? 50 de miliarde. 50 de miliarde? Bani vei. Exorbitant mi se pare ce-mi spui tu. Mai mare chiar și decât dorința noastră de libertate. Alături se află și statuia lui Iuliu Maniu, realizată de același sculptor, care l-a creat și pe De Gaulle cu șervetul pe braț, Mircea Spătaru. Vezi vreo asemănare între Maniu și Charles de Gaulle? Sunt făcuți din același material? Nu, sunt făcuți de același artist. A, da? Da. Am nimerit-o oarecum. A venit vremea ca Andreea să-și sintetizeze impresia lăsată de multele monumente apărute după 89 în Piața Palatului. Nu sunt prea multe? Clar, sunt extraordinar. Eu încerc să găsesc o legătură, știi, dar nu prea mi-a reșit. Un om care am... Nu, mai bine tac. Da, sunt cam multe și fără sens, cel puțin pentru mine. Asta e... Să ne mai jucăm o dată de-a școala. O notă? 6.